Nu fac nimic. Nu fac nimic, Bobby. Nu fac, că mă spânzur eu. Am fost solicitați la o persoană spânzurată la sosirea noastră, pacientă în stop cardiorespirator cu lividități cadaverice și rigiditate din punct de vedere al timpului de resuscitare timp depășit, se declară decedată. Cablu din mână și m-am dus în casă să fac de mâncare. Da, o amenințat că? O amenințat, dar nu e la prima abatere. Eu și vecinii ce au mai luat funie odată. Și zic, mă duc, am lui trecut, e 15 minute, m-am dus să văd unde. Și l-am găsit acățat. Dar nu aici locuia, nu? Nu, acolo e soțul meu, acolo ne unii perdeau aia în ușă locuia. Și când o mai încercat? Când a încercat ultima dată? Am încercat de mai multe ori. Sâmbătă trecută a încercat ultima dată. Dar din ce cauză? Când bea, așa făcea întotdeauna. Obișnuia să bea? Da, era dependent de alcool, tremura dacă nu bea. Mm-hmm. Dumneavoastră l-ați găsit și l-ați dat jos? Eu l-am luat jos, că am crezut că mai nu-i chiar mult, mai dau ultima. Deci când l-am apăsat atunci, când l-am apăsat, doar să cunoște, început să vie mâncare și îmi zic, n-are rost să mai... L-am apăsat, am suflat în gură, deja mi-era aerul în plămâni, așa ca și cum s-ar duce în vid. Și atunci am fugit, telefonul nu mi-a fost descărcat, m-am dus în drum, de-am dat telefon de la o vecină de acolo, să dea telefon după salvarea. Dacă vine salvarea, atunci mai rapid, iau altfel de aparate și poate că îl salva. Dar nu a fost nicio salvare disponibilă. Și atunci au venit după o oră ce se mai facă? Locuia să numai dumneavoastră cu el? Sau? Eu și băiatul nu-i căsătorit, de asta e viitoarea soție. Mm-hmm. Deci numai un copil aveți? Numai un copil, numai băiatul ăsta l-am. Și cum a ajuns aici? Când el bea, aici a stat o bătrână și e rămas acolo, ați văzut că e rămas ceva haine și când bea, avea țuică întotdeauna, vine și stătea aici, ca să bea să nu deranjeze nimeni. Mă, 10 minute, 15 minute, i-am luat cablu din mână și zice, da, scădă, deja mi-am luat cablu, că tot mă zic. Luăm pulsul orașului. Oriunde se întâmplă, de la noi afli primul. Dejanul.ro. Suntem deja acolo. Dejanul.ro.